Salut! Am ajuns în Frankfurt, este timpul perfect. Suntem aici să descoperim Schuco, tehnologiile, vizităm câteva clădiri, mâncăm o crembuște de aia bavareză. Da, nu suntem bavareză, e Frankfurt, frate, aici e specific în fiecare zonă. Deci, stay tuned, stai cu noi, subscribe, like, share aici. Suntem în Frankfurt la showroom-ul Schuco și nu am venit pur și simplu aici, desigur să găsim soluțiile noastre hype, care ne place nou, minimalism, detalii, prinderi, fixări, dar ce să vorbesc, hai să descoperim sistemele de aici. În primul rând avem un sistem foarte interesant, minimalistic, atrage atenția la deschiderea profilului și uite aici, mă vezi, sticla vine aliniată. Și acest sistem poate fi până la 3 metri, manual, are și închidere, dacă vrei să te securizezi, efectiv, și un mâner foarte, foarte minimalistic. Deci cel mai tare ce îmi place aici este că tu ai, în primul rând, deschidere curată, închidere la fel, la linie, așa cum ne place noi cu soluții ascunse. Mai ții minte episodul? Uite aici dacă n-ai văzut episodul, pentru că noi utilizăm aceste principii al sistemelor ascunse, la lumini, la uși, la plinte și uite am ajuns și la ferestre, dar îți dai seama, o casă modernă poate să aibă 80% sticlă. De aceea este foarte important să găsești un profil decent, frumos și interesant ca să faci aceasta. Uite ce îmbinare mișto, minimalistă, așa cum ne place nouă, vezi? Închiderea, sticla zici că intră în perete și poți face o închidere sau cu gresie, sau cu faianță, sau cu pal, de exemplu, dacă e la interior sau la exterior. Deci clar primești un efect rasamuro, filomuro italiană sau fără toc sau ascuns, așa cum ne place nouă. Și ce ne permite asta? Sistemul de încastrare, uite așa, vezi? Ai sticla și un profil destul de mic, jos și sus, pe când la perete nu mai ai. Clar, în închidere, vezi ce se întâmplă aici? Asta cumva e profilul care trebuie să-l încastrezi în perete. Deci, cum ne-am învățat, da? Tot ce înseamnă ascuns trebuie gândit din timp, de-aia este foarte important ca arhitectul tău sau tu să-ți dorești mult acest lucru și la final vei primi un rezultat. Dar stai, uite aici, hai cu mine să-ți arăt încă ceva mult mai catching și mult mai mondial, pentru că ei vorbim de milimetri și sistemul ăsta are o grosime anume, da? Dar avem un alt sistem mult mai șmecher. Bingo! 3,50 m înălțime, la fel când se închide profilul, uite aici cum arată. Mamă! Deci, uite ce minimalism, când ai deschis un sistem de așa gen, aici e profilul arătat la 3,50, clar. Desigur, dacă nu ai bani de așa sistem și vrei să plătești de 2 ori mai puțin, trebuie să accepti provocarea să vii pe un sistem mai gros. În cazul dat aici e vreo 6 cm cu 12, dar poți să-l reduci până la 4, doar în varianta manuală, deci este varianta standardă cu deschidere și închidere. Sigur că trebuie să accepti și că vei avea acest prag la ieșire spre terasă, da? Hop, se închide. Sau, dacă ai adaugi ceva bănuți, poți să-l faci și automat. Are ceva smart în el și nu-ți mai prinde nici mâna. Mă dau la bătut. Deci dacă îți separ termopanele tale din aluminiu destul de scumpe, păi să știi că ele sunt extraordinar de complicate. Uite aici câte părți componente sunt într-o fereastră la tine acasă. Și de obicei tu vezi doar o ramă finală. Aici, de exemplu, e o variantă mai standard cu o lățime mai groasă, dar gândește că tu tot începi să reduci, să fii cât mai fin și cât mai așa. Așa cum ne place nouă, n-ai fond subțire, totul să fie subțire. Exact așa, tot se duce subțire. Cât mai minimalistic este cuvântul nou. Acum ne pregătim să urcăm la etajul 30 să vedem un view superb.
Deci, prin București, dacă mergi așa, să vezi să nu calci într-o groapă, dar în Frankfurt mergi așa, să vezi să te uiți la clădiri. Vrei să vezi cum se integrează niște apartamente rezidențiale într-o clădire de oficii? Uite aici. Deci asta sunt cele mai scumpe apartamente în Frankfurt. Au toate balcoanele, sunt în office district aici, da? Și uite acolo, sunt apartamente mici, nu foarte mari, nu sunt de vânzare, sunt doar de închiriat. Este cam un preț dublu decât în normal în Frankfurt, deci sunt la 30 de euro metru pătrat. Fă-ți tu calculul cât ar însemna pe lună un apartament de 100 de metri pătrați închiriat aici. Deci m-am retras puțin să-ți povestesc ceva. Aici se construiesc 4 turnuri făcute de o echipă de arhitecți din Olanda, care va fi un turn cel mai înalt, va fi de 228 de metri, deci va fi mai înalt decât turnurile de aici și a fost cea mai mare tranzacție efectiv în Germania, a fost vândut tot turnul cu 1,4 miliarde de euro. Ai auzit cifra, da? Cum să fie Frankfurt fără un vin fiert? Zici că deja vine Crăciunul. Auzi? Am comandat un ciolan. Gata. Hai. Deci, acesta a fost Frankfurtul. 2 zile pline, fericire, dragoste, iubire, ciolan, desigur, și șuco. Ne vedem data viitoare.